tradițional ne întâlnim odată la 5 ani pentru o cină pe care o preparăm noi înșine. În anul 2026, cina va avea loc la mine. Ah, mai avem 30 de secunde. Până la ce? Până când vom putea mânca. Și acum, în ultimele momente, să-l lăsăm să respire și să facă infuzie. Vai, Doamne, ce aromă! E divin! Trebuie să vă spun că acum, când chinicii veți înghiți bucăți de istorie, chinicii are 2000 de ani. Evident, nu vorbesc de asta de cinicticaie. E absolut minunat. Mă gândesc că ar trebui să trădați secretele clubului dacă ne-ați spune ce stă în compoziția acestor chinicii, nu? Probabil aș fi pasibil la dineu cincinal de o salată rece fersare. Dar pentru că suntem între prieteni, am să vă spun. Chinicii este făcut din pește sărat, măsline fără sâmbure, date părzătoare și ceapă. Ah, iată, 5, 4, 3, 2, 1, doamnă Banks! Și peștele, am putea ști numele peștelui? Țipar. Țipar! Țipar! Doamne, acum țipar? Tocmai de aceea factorul timp este foarte important. Țiparul căzește foarte repede. Mâncați, doamnă Banks? M-am crezut puțin uscat să Nu. Temperatura este foarte importantă în ceea ce privește chiniciul. Acum trebuie mâncat, acum ori niciodată. Înghițiți-l. Chinicii nu trebuie ciuguliți sau mestecat. Țin pe gât. Pardon? Înghițiți-l. Da. Nu merge, mama? E că l-am aruncat un pic prea departe. Cine ăsta partidul meu? Nu, ăla era whisky-ul meu. Marea artă, rafinamentul rafinamentului, e să ți-l proiectezi pe mijlocul limbii. Acum tot cerul bun se despart. Corii! Da. Ce ziceți de asta? Cea mai încântătoare pedicureală pe care mi-a fost dat să o întâlnesc. Paul! Nu, mulțumesc. Eu am una mult anchilozată. Foarte bine să încerci. Tot e să încerci în viață. Nu vei lasă. Cum spun francezii, une fois ce n'est pas coutume. Oh, e amar? Amar rău de tot? Și de ce amar? Chinicii nu trebuie ciuguliți sau mestecat. Mai am. Nu că... Ia uite, au trecut 5 minute. Știți, doamne, vezi, marea artă, rafinamentul, trebuie să știți că gustul este cel mai important lucru ce trebuie cultivat în lume. Asta mă înțelegi și să spun. Ei, gata, acum o să cină. Ce vrei să ieșim? Dacă vrei să cinem, da. Cuptorul nostru nu mai merge. Ce are? Am luat foc. Moaș? Dar am aprins eu la foc. Nu ți-e foame, mama? Nu mi-e foame, nu. Bun, Fischer care face invitația. Propune și tu un loc drăguț. Ce ziceți de la Marti, că stau la 63? Da, Marti, stau ăla. O să mâncăm vacă bătaie. Hai și... Să nu mă mai gândi. Domnule Velasco, sunt sigură că dumneavoastră cunoașteți locuri insolite, bine de ani de zile.
dar mi-e jenă să vi le spun. Nu, propuneți-le! Ce zici, mama? Te simți în stare de puțină aventură? Dacă mă știi, eu că sunt gașcă, sunt în gașcă. Vedeți, copii, de la școală, dăm pe mâna dumneavoastră. Atunci ce zice să mergem la 3 gustăți? Restaurant chinezesc, restaurant chinez 3. Dar nu e restaurant chinezesc, e restaurant albanez pe o mică insulă la umbra conductelor de gaz ale orașului. Pe o mică insulă. Și cum ajungem acolo? Cu barca. Nu ți se pare o idee haioasă, mama? Ba da, hai însă. Mai incită! Doamnă Pei, să știți că totul acolo nu e chiar atât de luxos, dar Uzo creează toată ambianța. Uzo. Cine e ăsta, un violonist? Nu e o băutură alcoolică perfidă grecească. Nu vă sfătuiesc să beți mai mult de 2 pahare. Îți mulțumesc, dragă domnule, mulțumesc. Ei, gata! Acum o să girăm! O să fie groaznic să găsim taxi la ora asta. Toată nu trebuie să vă faceți griji, nu trebuie să vă faceți griji, mă ocup eu de asta. Tot ceea ce trebuie să faceți decât să plătiți cealaltă aparatul de taxare. Dar eu nu am mașina ei! Da, vedeți, atunci nu ne mai rămâne nimic de făcut, doamnă Peis. Domnule de la Scoda, Nu mai ia. Teneras minus 10 grade. La minus 10, ori perete. La minus 5, pantom. Să mergem. Urmează expediție pe tărâm îndepărtat. Urmați-l de aproape pe ghid. Dacă vă rătăciți, ne vedem la ambasadă. Haide să mergem! Ce vreau, dragă? Nu știu. Dar nu e nevoie de mână, dragă. Doar minus 10 grade. Hai! Doamne, ce mâine a făcut.
faci greu, dar mie nici că-mi pasă, măi. Atunci o facem și eu. Oh, Doamne! Cât zozo am putut să beau. N-ai băut zozo, n-ai băut zozo, ai băut uzo. Așa. Uzo. Mă întreb în ce stare va fi capul meu mâine. Într-o stare foarte bună. Fără migrenă? Fără migrene. Uzo. Nu dă migrene. Numai că timp de 3 zile nu veți putea strânge pumnul. Probabil mult în el amidor. Doamne! Ia uitați-mă la ele! Stau înțepenite ca niște fete din Mădurnova. Cu astea parcă merge așa o partidă, nu știu ce. De pico, vreau să spun. Poate merge și o partidă de dublu, ce zice? Nu. Mai târziu. Ce aveam ceva de făcut, dar nu mi-aduc aminte ce. De făcut? Da. Trebuie să facem cafea. Cafea. Ce cafea aveți? Mi-a trimis mama un pachet cafea răjită de la Lavat. Cafea răjită. Am uitat unde să duc și reclamă, cuptor nu mai funcționează. Ai rezultat cafea? Nu vreți cafea? Dacă o să facem, o să bea și ei. Să nu fugiți împreună! Am impresia că am murit amândoi și am ajuns în paradis. Doar că a trebuit să urcăm pe jos. O să spun că mă simt rău. Mai degrabă amărțit. Pot să strâng unul de el. Vreți să vă spun ceva amuzant? Mi s-a muiat dinții. Până la urmă, cred că cea mai bună chestie pe care am mâncat-o azi a fost chimicii. Cine se gândea? În tot cazul, sunt sigură că Colisa a livrat de ea se bucură de tot ce este în care viață. E un lucru pe care trebuie să-l admiri acolo. Eu admir pe oricine poate să mănânce 3 porții de pate pof la pof. Și eu la pate popular. Nu mai știți? Mănânțul eu cu turban. Da. Eu l-am luat din casă. Trebuie să spun că oricât m-am străduit, eu n-am crezut acolo. N-aș suporta-o cafea. N-aș suporta-o. S-a terminat și provizile de pastiluțel. Unde vă duceți? La mine. Țin să mă răcoan. Păi și eu cum o să le explic pe care dumneavoastră? Sunt sigură că să găsești o minciună credibilă. Toată încrederea în tine. Uite,
liniștită că mă descurc eu odată așa. Dar e un drum atât de lung. Nu e așa, Corin? Nu exagera, mama. Nu e nici măcar jumătate de oră. Da. Eu sunt într-adevăr, domnule Drascu, e amabil de partea dumneavoastră. Victor. Victor, ăsta e pe numele meu și dacă se poate am dorit reciprocitate. Ce anume? Care e? Ce? Numele tău, mamă. E Petal. Deci suntem gata să mergem. Bine. Insistați atât de mult. Walter. Victor. Victor. Victor, da. Victor. Atunci să mergem. Era o cameră la hotel în Mexico City, 507. Dacă nu dați de noi 8 sau 10 zile, să știți unde să veniți. Anunție că noaptea e a voastră. Nu știu, dar unde pot să aflu. Mă surprinde, da? Da, da, așa. Ei bine, ia zăream. Ce ziceai tu? Serata va fi un fiasco complet. Ce spui de asta? Să duc așa la 2 dimineața în capătul celălalt al New Jersey-ului? Astea înseamnă, domnule, un gentleman adevărat. Cât despre când se întoarce? Cu cine, cu ce se întoarce? Eu zic că mă vine rămâne acolo dacă tot. Pol, doar nu crezi că... Nu. Nu, e mama până la urmă. Dar mai știi? Oi, ce-i posibil cu urca asta mă asta din cameră? Pol, am avut o seară minunată. M-am distrat de minuni. Auzi? Ce-ar fi dacă? Mi-am duce și am sunat la fiecare apartament și să strigăm Poliția! Poliția! Mâinile sus! Dar așa să vedem cine iese din fiecare apartament. Ce zici? Corin, mie asta nu mi se pare o frază pe care să o fac mai. Eu găsesc toată treaba asta mizerabilă, să știi. Ce faci? Cori, tu te-ai gândit ce-o fi în sufletul ei? Te-ai gândit ce simte ea acolo unde o fi acum? Te-ai gândit la ce suplice ai supus-o? Dar serata e nu s-a încheiat încă. Cori, tu n-ai văzut-o cum am văzut eu pe canapea aici cu 2 minute. Era o femeie nenorocită, săraca. Avea o figură și mai abătută așa decât în cadrul escapadei noastre nocturne. Tu erai sus cu țiganul tău extravagant. Dar n-am auzit-o să se plângă nici o clipă de absolut nimic, să știi. Pentru că e prea finuță și prea de treabă ca să se plângă. N-ai va dat tot paharul pe gât. Să târnești așa o piată femeie în partea alta a orașului. Să-i dai să dai insecticid într-un bol. Pe o insulă. Insecticid? Era o ciorbă grecească cu fasole roșie. Tu nici măcar n-ai pus o puști. Ea însă da. Nu s-a mulțumit doar să o examineze cu vârful puțin. Cum ai făcut? Ba chiar, aș întreba doare. Oare ce se afla în ciorba asta? Dând impresia că avea chiar interesat ce era acolo, nu? Păi și pe bună dreptate, că și pe mine m-ar fi interesat până să beau chestia aia. Dar tu nu. Tu ai dat pe cât așa, 2 boluri fără să specie de nimic. Să-i impresionezi pe la tot timpul de gangster de la masă de lături. Pol, ce s-a întâmplat, dragule? De ce ești cu fundul sus? Mi-a fost milă de mătă toată seara, aia s-a întâmplat. Eu nu pe domnule, dar e ce inventează. Da, unde-i, mă rog, ia. Era braț cu cel mai fermecător bărbat pe care l-am văzut vreodată. Da? Acum, nu o să-mi spui că e mult mai amuzant să spui bigudiul din cap și să te uiți la televizor. Vai, Doamne, dar ce discuții ori avea ei, parcă și imaginez. Acum mai povestește cum a gătit el puiul Caciodora pentru marele lama din Tibet. Na, asta în timp se dă pe cât bastiul feros. Acolo, eu nu înțeleg cum de tine chiar nu te stresează deloc toată situația asta. Cum să nu mă streseze? Bineînțeles că mă stresează și că mă interesează. E mama până la urmă. Doar nu-ți imaginezi că eu o să închid un loc până nu mă sună, nu? Dar nu știu. Mă bucur și eu că, în sfârșit, pot să mă îngrijorez pentru ea din motivul ăsta, știi? Și dacă vrei să știi, cine mă îngrijorează și mai tare ești chiar tu! Eu!
Eu scorțos. Da. N-am fost măporiu scorțos. Ah, vrei să știi? Fii atent. Acum 2 săptămâni. Știi că am fost la restaurant, nu? Da, era abia mort. Asta nu se vedea. Știi de ce? Pentru că toată seara ai stat așa ca un miron pe scaun și nu scăpai de ce? Al dracului de pardon! Păi da, era unul care pusese ochii pe paltonul meu. Uite, dacă vrei să mă vezi beat, o să mă îmbăt mâine seara să-ți fac o părumăciucă. A, da, și dacă vrei să știi, revelionul trecut, i-am dat un pumn doamnei Brown. Așa că să nu vorbești cu mine de beție. Hai, lasă-o bani! Și mai când am fost eu sobor și scorțos? Paul, totul arată că ești așa. Uite-te la tine! Mereu în costum și la cravată. Pe bune de uneori, nu cred că doar cu cravata lângă mine pat. Eu sunt doar îmbrăcat corect. Și cu cravata doar când e ceva foarte oficial, să știi. Paul, nu ești capabil să faci absolut nimic spontan. Joi seara. De ce nu ai vrut să mergi de sculți cu mine în parc? Pentru că erau minus 8 grade afară. Bine, poate că sunt prea sobru pentru tine. Poate că da. Ok. Atunci noapte bună. Nu poți te culci acum. Paul, tocmai avem o scenă. Auzi, poți să aduci un ligian? Curge apa de la Velasco. Paul, avem primul nostru conflict din această căsnicie. Te rog frumos. Ok, și când termin poți să stii lumina, te rog? Paul, te rog frumos să vii, dragule. Păpușa, e 2 și 25 ceasul. Dacă reușești o să adorm în jumătate de oră, da? 5 ore cu totul printre somn. Așa că nu vrei mai bine să te sun mâine dimineața la tribunal să terminăm atunci cearta? Deci nu vine să crezi. Tu stăpânești până și reacțiile. Paul, încerc să-mi dau seama că între noi doi nu este absolut nimic comun. Poate că ai dreptate, cred că ne-a grăbit un pic cu nunta, nu? Nu mai ce? Paul, am o criză. Și ce vrei să fac? Divorțez. E sigură? Foarte sigură. Atunci nu mai avem ce să ne spunem. Total de acord. Ți-am spus să mă atingi nesimțitule! Dar hai totuși să discutăm partea financiară, vrei? Începem deja partajul? Nu vreau nimic. Dar e dreptul tău. Uite, poți să păstrezi mobila și cadourile de nuntă, e bine? Sau stai, mi-a venit o idee. Ce-ar fi să-ți plătești eu chiria, ce zici? Cei 200 de euro și 75 de cenți pe lună? Foarte nostru. Să știi că nu așteptăm niciodată la tonul ăsta venind din partea ta. Eu spun doar adevărul, Corin. Și eu la fel. Nu e nimic între noi, până auzi? Și motivele divorțului care sunt? Trebuie să avem un motiv. Că nu unul de sculți în pat sau că nu place chimicii, nu o să meargă, să știi. Mă gândesc eu la ceva. Nu o să meargă. Uite, poți să păstrezi mobila și cu cadourile, cum am zis. Dar eu vreau să-mi păstrez hainele neatinse. Ce? Normal că te enervezi pentru că de fiecare dată folosești halatul de baie și papucii, dar de fiecare dată. Niciodată când ești tu acasă. A, da? Știi ceva? Dacă te faci să te simți mai bine, ți-aduc în fața notratului. Vrei? Dacă ești de treabă, poate las să-i vizitezi o dată pe lună. Ești cinic! Nu să mai meargă absolut nimic între noi, Paul. Mă auzi? Cu un copocel nu se face în primăvară. Măcar am încercat. Da. 2 săptămâni. Aha, mai bine 2 săptămâni decât 10 ani. Sau 20. Până la urmă suntem norocoși, nu? Da. Cel mai norocos cuplu din lume. Uite, tocmai de asta zic să nu te plângi. Ba, zici prost! O să plâng, Paul! Mă auzi? O să plâng atât cât am plâns toată viața! O să facă cel mai mare plăcere! O să plâng atât de tare încât nu o să pot trimite o noapte toată noaptea! Noapte bună! Bătrâni! Adică, vreau să spun... Adio!
Știți, telefonul, cred că s-a defectat. Ia dracului de bine aici. Ați avut ceva de muncă, nu glumă. Nimic de zis. Complimentele mele. Păi și, am zis, n-aș ști cumva cineva din care pe care ar putea să-l intereseze? Să-l intereseze ce? Să-l închirieze apartamentul. V-a săturat și dumneavoastră, vă mirați? Da, caut un spațiu mai mic. Mai mic ca ăsta? Nu e prea ușor. Am să găsesc, am să găsesc. Da. Ia să vedem ce se întâmplă aici. Din câte îmi dau seama, e mort. Da, bărbatul meu l-a simucit. Aoleu, domnița mea. Cum e, vă place viața conjugală? E foarte interesant. Da. Cum naiba, normal că e interesantă. Mai ales în primele 15 zile. Dacă nu, ce poate fi mai încurajator? Pentru ce vorbesc? Ce poate fi mai frumos decât să vezi doi tineri căsătoriți că pornesc împreună în aventura asta? În ziua de astăzi, cu toate care se răpustesc pe capul nostru, vezi doi tineri căsătoriți și zici că poate mai există totuși o speranță în lumea asta. Ce e acolo? La voastră? Bănuiesc, nu m-am uitat. Aha, domnul este servit. Am mâncarea mea, mulțumesc. Vreți cumva niște lapte cu cereal? Nu, mulțumesc, fac și eu sunt interzise. Cred că trebuie să mă cam grăbesc. O, nu mă grăbiți. Noi nu ne grăbim, ceea ce ne privește. Avem cumva bere în casă? Am întrebat dacă avem bere în casă. Vreți să mă uit? Vă dau la mine. Berea, da? Un mic viciu al meu. Suntem cei mai buni tovarăși. Adică berea și cu mine. Pot să beau într-o seară 10 doze și n-am nici pe dracu. Mi-au sosit hainele de la prăzătorie? Ce vrea să semne asta? Asta vrea să semne că da. Hainele tale n-au fost niciodată mai bine călcate. O să stea în picioare de mânele singure. Vreți cumva o bere? Cine? A întrebat dacă vreți o bere. Eu? Dar cine? Oh, eu am venit cu berea mea. Încă un șurub de pus. Și asta e. Cred că e gata. Da. Cred că am fost destul de rapid. Vă mulțumesc tare mult. Nimic. Asta e meserie. Știți, îmi pare rău că a trebuit să vă deranjez din nou. Nu-i nimic. Vă stau la dispoziție oricând doriți. Oricând. Sper să nu mai am nevoie de dumneavoastră. De asta nu sunt prea sigur. Telefonul știți și noastră, ca orice lucru, în timp se mai defectează. Da, am dar observat. nu e așa greu. Îl putem noi înlocui, repara. Înțelegeți ce vreau să spun, da? Până una alta, ce ziceți să faci și în fiare? Fernando. Mulțumesc. Lasă-i, gata. V-ați hotărât cu contractele? Vă las câte o parte de vizită.
de gând să-ți petreci din nou noaptea aici? N-am găsit încă o cameră. Ai avut toată ziua să o cauți. Poate o să se pară uimitor, dar eu sunt la muncă muncesc. În pauza de masă de ce n-ai putut? În pauza de masă mănânc. Pentru vizite am nevoie de pauză de vizite. Atunci puteai încerca seara. Asta am și vrut, dar cum m-a cam luat răceala, cred că aș mai rămâne 2 nopți aici. Sigur, dacă ești tu de acord. Sunt sigură că sunt destule locuri unde ai putea să dormi. La club, de exemplu, de ce nu? Clubul meu i-a alcătuit în linii mari dintr-o piscină și mi-e foarte greu să scot apa din piscină ca să dorm. Dar poți să stai aici cât vrei tu. Ești aici ca la tine acasă până la urmă. Alo? Da. Da, eu sunt. Vă rog. Cum ați făcut de numărul meu? Da. Bineînțeles că mă interesează, da? Cine e? Joi seara? Perfect. Nu știu de ce n-aș putea joi seara. Cori, cine e la telefon? La ora 8? E perfect. Vă rog. Polui, dă-te. Cori, dă telefonul, n-am să-mi dai telefonul. Alo, cine e? Nu, domne, nu vrem lecții de tango, nici eu, nici nevastă mea. Bine, dacă nu moștenitor, că ne spună. În orice caz, revenind la ce vorbeam, eu vreau să spun că eu nu petrec noaptea aici, atâta timp tu nu pleci. Nu mă mai suport, nu-i așa? Vrei să mă vezi pe cadea și cât mai repede. Cu cât mai repede, cu atât mai bine. Când aș putea avea? Ce? Divorț? Când aș putea avea? Nu ne-a venit încă certificatul de căsătorie. Mă duc să-ți iau schimb. Nu te obosi cu hainele, o să vin la primăvară când se usucă. Aha. Auzi? Și când vin la primăvară, să faci bine să mă anunți, să dai telefon, că te previn? Te previn? O să-mi iau cel mai frumos câine de pază, mă auzi? O să-mi iau un chihuahua, să vezi tu! Auzi, la iau un chihuahua. Bietul de când o să urce 10 etaje, nu o să mă facă să le pun în brațe. Alo? Mătușerie? Nu, mama nu e aici. Nu, pe bune, a plecat de dimineață pe la 2. Mătușerie, stai puțin, calmează-te. Ești sigură? Mama? Ce s-a întâmplat? Nu, pe bune, telefonul meu a fost deranjat toată ziua. Mătușerie, te rog frumos, nu spera. Da, să nu te! Te sun imediat și aflu ceva. Ce s-a întâmplat? Aparent, mătușa mea s-a dus să o vadă pe mama și nu era la ea în cameră. Și patul era intact. Eu cred că trebuie să sun poliția. Stai, dar calmează și tu. Eu cred că tu nu înțelegi ce spun eu aici. Mama mea nu a fost aseară la ea acasă. Hai să ne gândim. Poate că i s-a făcut somn și a plecat să uite. Păi și atunci? Păi s-a dus la bucărie, unde are planșă de dormit, să doară pe ea. Tu faci mișto de mine? Tu faci mișto de mama mea care nu s-a întors aseară acasă? De mama mea? Da, haideți, doamnă, păstrați-vă calmul, vă rog eu frumos. N-ai vrea tu să o ștergi de aici? Du-te, pleacă. Ia, ce-am dat și tu. Și-ar fi bine să nu mai fii, să nu mai fii aici în momentul, ai auzit? Nu te duci. Deasupra, să văd ce i s-a întâmplat mamei. Și să faci bine să nu mai fii aici. Pa! O să fiu plecat departe. Auzi la ea? Câine de pază. De ce nu ți-ai și un papagal? Ia pe tine! Eu n-am nevoie nici de papagal, nici de câine, nici de nimic. Pentru că sunt bărbat, mă înțelegi? Bărbat! N-am nevoie de nimic. De nimic. Mi-e frig.
Acum avem cap. Și în clan sănătiți. Cred că e faimosul virus de 24 de ore. Sigur nu e nimic. Cred că doar noi doi am mai rămas pe aici, nu? Adio, la coacă și gătat. Adio. Cada sempre. Adio, gaură. Adio, cele 10 etaje. Spiralele asmaticilor și a cardiașilor. Adio, pui. Am și dreptul la un adio din partea ex-soției mele? Îmi dă legea acest drept? Adio! Cori, dar ce i s-a întâmplat, maică? Din zi acolo sau nu? Cori, pentru numele lui Dumnezeu, ce s-a întâmplat cu maică ta? Sana, te rog, te implor, e o neînțelegere. Adică... O soacră. Ui, te rog, e imposibil să persistăm într-o asemenea neînțelegere. Te implor. Ui, spui-ți că creadă. Soacră, să știți că eu vă înțeleg perfect. Nu înțelegi nimic, nu înțelegeți absolut nimic, mai degrabă înțelegeți adoazele. Mamă, soacră. Important e că dumneavoastră sunteți bine. Că tu, restul nu mai contează. Nu, dacă mă aduce speriare. Dar e cumplită, e o poveste cumplită. Trebuie să găsim pe cineva care să mă creadă că spun adevărul. Paul? O să-ți explic totul. De halatul de baie, papuci, îți repet, e o neînțelegere. Unde e Paul? A plecat? Uite cum s-a întâmplat tot. Noaptea asta. Scuze, noaptea trecută când am plecat cu domnul Velas. A plecat cu adevărat. Alcoolul ăsta are efectul lui, înțelegi tu? Vrei, nu vrei, băusem prea mult. Mult prea mult pentru mine. Am băut scoci, martini și uzuri din Macedonia. Dar nu trebuie să-mi dai mie socoteală, mama. Ce e asta? Cum? Dar vreau să-ți explic. Am ajuns afară, am spus că am avut o stare de... Și am ieșit. Mi-am pierdut cu pește. Atunci, Victor, m-a ridicat și m-a dus până în holul blocului. Asta pentru că eu nu mai puteam merge, deoarece m-a dat fi căzuseră într-un canal. Și Victor s-a gândit să mă aducă înapoi aici. Dar uite că pereta i-a picat pe ochi. Și a picat în nas. Vezi că... Eu bineînțeles că cum am dezechilibrat și am căzut și eu. Peste el. Cu toată greutatea. Toate astea, înțeles, ca să înțelegi cum am ajuns în cele din urmă la apartamentul 3C. De acolo, domnii ăștia, Armando, Gonzales și Calum, ne-au cărat pe amândoi, la Victor, evident. Și acolo ne-au pus pe niște rogoșini. Pentru că acolo nu existau la rogoșini. Și rogoșini, cum erau, scumpa mea, spun că am dormit ca un trup. Dar când m-am trezit dimineața, Victor nu era nicăieri. Și eram acolo, halatului de bani. Îți jur că ăsta e adevărul. De inutil să jur, mama. Da, ăsta e tot adevărul. Bine, dar unde sunt hainele? Asta n-aș putea. De ce? Pentru că nu mai crede. Ba, o să te cred. Sunt sigură că... Haide, mama, spune-o de unde e hainele. Bine, asta e, nu știu. Nu te cred. Ce ți-ți? Nu se răspunde, Doamne, n-am fost în viața mea până. Nu e vina ta, mama. Dacă e cineva responsabil de toată tâmpenia asta, eu, ascultă-mă pe mine. Am avut coșmarul inimaginabil. Cum nu puteam să spun? Cum îmi căzuseră degetele de la picioare? Cum îmi căzuseră în canal pantofii? În vis am căutat că am visat că căutam ăștia, pantofii și degetele de la picioare. Oh, Doamne! Favoare! Are de foc. Am făcut anunțată că va scupa la operă. Dacă sunteți amabili, e cineva acolo? Corine, te rog, nu-i deschide, nu vreau să mă vadă halatului după el. E cineva acolo? Spune că nu sunt aici. Spune aici. Nu te dormitor de mine. Păi,
întâmplat azi noapte? I-ai spus Ethel ce mi s-a întâmplat azi noapte? Da, ce mi s-a întâmplat azi noapte? Ah, vorbești de ce mi s-a întâmplat azi noapte? Da, i-am spus tot. I-ai spus și că am degetul mare de la picior rupt. Ce? Da, Timp de o lună trebuie să merg cu un papuci, dar uite, nu-i găsesc. Da, ăștia sunt ai dumneavoastră, într-adevăr. Da, a trebuit să urc timp de 43 de minute pe scări. Cred că o să trebuiască să-mi angajez un sportiv care să mă care în spate. Cori, dacă ești drăguță, mi-aduci cu 2-3 pasări de aspirină? Imediat. Deci de la piciorul. Asta trebuie să doară cu... Da, draga mea. Dar știi, asta nu este totul. Am făcut un examen complet. Știți ce mi-au găsit? S-a mai rușat ceva? Nu, dar sunt suspect de un ulcer. Vezi tu, mâncare prea grea. De acum trebuie să iau și eu o pastiluță. Dar e groază. Știi tu, draga mea, Ethel, mi-am dat seama că nu sunt chiar atât de bătrân sau de bătrân. Vezi tu, n-am avut putere azi noapte să te car până aici. A fost mâncarea aia așa de ciudată și mi-a prins rău la stomac și fie băi, se supără. Azi rău? Da, și se poate de bine. Și tu, draga mea, Ethel, și tu ești cât se poate de bine. Nu, eu vorbesc chiar foarte serios. Ești extraordinar. Și în ce sens sunt eu extraordinar? Uite, e chiar caracteros la momentul ăsta, nu mai doare. Deci în ce sens sunt eu extraordinar? Știi tu, draga mea, Ethel, toată noaptea asta am observat cu atenție. Am stat și te-am observat cu atenție. Știi tu ce ești, Ethel? O femeie. Grozavă. O femeie grozavă. Da, să poți tu suporta halul ăla care te-am adus acasă. Mâncarea aia nenorocită. Amestecul ăla bizar de alcool. Și asta, fără să spui, fără niciun reproș. Da, eu n-am putut să fac nicio vorbă, am fost deșinată. Au fost deșinați amândoi. Da, e adevărat. Domnule Velasco, e absurd. Dar aveți idee unde sunt hainele mele? Hainele, da? Da. Aici. Da, sunt sigură că aveam pe mine mai multe. Pe nu, ăsta e biletul de la curățătorie. Ți-e înapoi înapoi la 6. Ah, biletul de la curățătorie. Dacă mi-am scos de pe mine? Nu ți l-ai scos. Erai udă. Gonzales ți le-a scos. Domnul Gonzales? Nu domnul Gonzales. Doctorul Gonzales. Ah, doctorul Gonzales. Da, doctor, da, nu e chiar așa jenant. E bine să ai doctorul meu. Numai că Gonzales e doctor în filozofie. Iar tabletele de aspirină. Oh, mulțumesc, draga mea, Boni, dar chiar nu mai am nevoie de ele. Mă simt mult mai bine. Hai, că iau. E bine, eu o să trebuiască să plec. Trebuie să fac baie din oră în oră la picioare. Bă, Doamne, dar eu pot să-ți fiu de ajutor cu ceva? Chiar da, draga mea, Ethel, chiar mi-ai putea fi de ajutor. Vrei să cinezi cu mine seara asta? Eu? Evident, nu, dacă nu cumva nu ești supărată cu un meniu așa mai simplu. Eu ador călătoria simplă. Perfect, atunci o să rezerv o cameră la spital. Ne vedem în 10 minute la clinic și mă iei. Înainte de asta vom bea împreună un pahar de lapte. Abori! Ceama. Corinicuța mea, cred că sunt singura femeie din lume care a fost invitată să cineze cu un halat de baie, talia 52. Mamă, poți să spun o vorbă? Tu-ți dai seama, e pentru prima dată în mulți ani când eu am venit fără planșeta mea. Ce imaginezi? Mamă, vreau să vorbim ceva, te rog frumos. Cumva, e de întâmplare cu femeile acolo. Mamă, te rog, vreau să vorbim ceva cu tine până să pleci.
zici, mamă? Ok. Oare ce aș putea să fac? Lasă-ți părul în pace un moment, te rog eu frumos. Dacă el se poate vopsi, de ce nu? Pentru ce vă vrea de asta? Aceeași lucrare. Am exitat. Mama, vrei să mă asculți sau nu vrei să mă asculți? Și dacă vrei să vorbim, dar am întâlnire cu Igor. Ce nu știu? Nu mai despre asta vreau să vorbim. Tu nu se mai întoarce. Ce a făcut? Unde s-a? Nu știu, la Rio de Janeiro, poate în Texas. Oriunde poate un bărbat să obțină un divorț. Divorț? Da, poți și cu mine. Ba, să crezi. Deci ce vrei să avea cu Evaliza? Și știu eu, știu un om ordonar, m-am gândit că duce cu noi. Mama, de ce nu vrei tu să asculti ce spun eu aici? Pentru că niciodată în viața mea n-am văzut două persoane mai îndrăgostite una de cealaltă ca tine și Paul. Nu e așa. Poate că era odată, dar nu va mai fi niciodată așa. Ce mă lăsa? I-am spus eu să o fac. L-am obligat chiar. Eu cu pleaca mea mare și tâmpită. Nu poate să fie nefericit de vina ta. Nu! Vina mea e că tu acum ești în halat de baie, fără să știi unde sunt hainele. Și totodată, vina mea e că Paul acum e pe străzi, coinărind, fără să știe unde doarme la noapte și răcită văd el. Vrei să spui tu, din cauza cui se află se întâmplă? Da, da, într-adevăr. Dar vrei să spun ceva care să te surprindă? Cu toate astea, eu te iubesc. Da? Da, și Paul te iubește. Poți să stai liniștit. Da, și eu iubesc. Și nu spun niciodată ceea ce trebuie să fac fericit. Și nici ceea ce să fac. Mama, ce trebuie să fac? E pentru prima oară de la vârsta de 10 ani când tu cer părerea într-o problemă. Pentru e foarte simplu. Trebuie să faci trebuie să te gândești puțin mai mult la el și un pic mai mult la tine. Nu e decât o rețetă. Nu e decât un secret. O să spun care e asta. Trebuie ca el să se simtă buricul pământului, înțelegi? Pentru tine el trebuie să fie ca Napoleon sau Washington. Ceva aici. Nu, Napoleon e foarte bun. Și atunci o să vezi că tot o să fie perfect pentru totdeauna. Maria Cădou să fie cel mai fericit din lume. Acum, hai, ia spate unul și puteți să-l fac. Eu am întâlnire de ești tu. Dacă am eu să le să cadă vorbim toate astea. Sunt apărat cu suflet. Foarte bine! Foarte bine! Cum nu se poate mai bine? Domnule, ce ești în strigău? Unde să mă cauți? Unde este? Că nu știu, dar ești în strigău, asta e tot. Păi să nu mă cauți, că nu o să mă găsești. Paul, până la atâtea să spun, atâtea pe suflet. Și eu, imaginează-ți, am coborât scările și când am ajuns jos am avut o revelație. Am zis, cretin, de 3 ori. Unde te duci așa? Mi-a zis. Și mi-a venit soluția. Da? Care e soluția? Să pleci tu. Unde pleci, da? Cine zice să plec eu? Păi adică eu plătesc aici chirie 350 de euro pe lună, e apartamentul pe numele meu, da? Așa că tu trebuie să strângi, să faci hainele, să te duci la Măta sau unde vrei, dar să pleci de aici. Da, uite, eu nu vreau să plec nicăieri. E? Sunt dezolat, dar va trebui. Uite, tu mi-ai dat mie 15 minute mai devreme, da? Eu acum îți dau ție 10 minute. 10 minute, împachetezi și te car de aici, te duci. Să nu te mai faci. Paul, unde ai paltonul? Dar n-am nevoie de pardon, că sunt numai minus 10 grade afară. Paul, ești bine? Doamne, iartă-mă, dar mă ești aici. Dar eu ți-am zis să pleci, nu întârzia, că întârzi. Paul, te rog eu frumos, hai să vorbim. Doamne, ferește! Paul, ești rețe ca gheță, ce-ai făcut? Pune mâna. O plimbare. Desculț în parc! Ești nebun la cap? Unde ești eu fetele? Paul, ești nebun! Nu sunt nebun, dar știi ce sunt? Ești beat mort! Ai observat?
face să aud asta din partea ta? Doamne, nu nici pe la palton, sunt înviată. Pol, de fata pe jos cu mine. Nu pot, am picioarele umflate. Pentru nimic în lume nu trebuia să te las să pleci. Răcit așa cum ești. Ia zi, Cori, ce zici să facem cum ziceai tu? Ce zici, ar fi un moment bun acum? Cum ziceai, să strigăm poliția, să ne cine iese de afară? Poliția! Toată lumea afară, din imobil! Percheziție generală, poliția! Poliția! Taci odată! Pol, te rog frumos, du-te și culcă-te, nu mai glumim. Te rog frumos, ești bolnav? Bine, da? Pol, Nu sunt bolnav în locul acela, să știi? te rog frumos, du-te și culcă-te. Pol, Păzărica mea! Pol, Eu o să scazi temperatura! Ce? Sau ce? dai, nici nu vreau să Ce faci? Bă, dar tu ai devenit în adevărat puidelele, mă? Știi că ai devenit în adevărat puidelele? Pol, te rog, oprește-te sau unul de venit! Ce mă duc? Să vadă pe acoperiș! Stă să se pornească o avalanșă! Hai repede, l-ar posti sub capul, mă! Pol, te rog frumos, te teste mă de mai! Dar ce? Te prinde de mine? Da! De ce? Pentru că tu nu mai ești tu! Vreau să regăsești pe Pol de altă dată! Ai netrebnic ăla, bătrân? Nu e netrebnic deloc! E un bărbat puternic, de încredere, care mă iubește și care îmi dă de tot eu să cheltuiesc și care mă apără de indivizi ca tine. El e tot ce vrei să lumea. În genunchi pe dușumea! În genunchi pe dușumea! Repet. Soțul meu. Soțul tău! Contrată. Contratul meu! Soțul meu contrată! Tânăr avocat, plin de talent și de viziune.